Bună! Bucătăria și Papă vă pregătește astăzi pizza pe lipie. Pentru acest lucru avem nevoie de o lipie. O vom tăia în două. Vom pune peste lipia noastră puțin ulei de măsline, suc de roșii, pe care îl vom întinde uniform peste toată lipia. Vom pune salamul, iar apoi vom adăuga cașcavalul. Vom adăuga câteva inele de ceapă pentru gust. Vom pune câteva inele de ardei iute. Tot presărăm uniform. Apoi vom adăuga ciupercile pe care le-am tocat mărunt, ciuperci normale, șampinion, după care măslinile, în jur de 6-7 măslini pe care le-am curățat de sâmburi și restul de cașcaval. Pe deasupra vom mai pune puțin ulei de măsline și ne vom pregăti să dăm pizza la cuptor timp de 5 minute la foc mare. Și iată, pizza noastră pe lipie este gata. Nu uitați, pentru ingrediente și mai multe informații vizitați www.iașipapa.ro. Să aveți poftă!